Bună, dragii mei, și bine ne-am reîntâlnit la horoscopul săptămânal, horoscop realizat de astrolog Lorina și prezentat de mine, Daniel Nedelcu. Vă voi prezenta în acest video horoscopul pentru săptămâna 16-22 aprilie. Țin pe această cale să mulțumesc tuturor celor care ați dat un like, care ați dat un share, care v-ați abonat paginii noastre de YouTube. Iar celor care n-ați făcut-o încă, vă rog și pe dumneavoastră, dacă vă place horoscopul, să dați un like, un share, să vă abonați paginii noastre de YouTube Dor și Stele pentru a fi anunțați de apariția următoarelor videoclipuri. Și să vedem ce ne spune Lorina pentru săptămâna 16-22 aprilie. Și începem, ca de obicei, cu zodia Berbec. Săptămâna necesită o perioadă de comportament conștient, deoarece graba în acest moment poate duce la pierderi serioase. Motivele și dorințele voastre adevărate veți fi tentați să le ascundeți, ceea ce vă poate duce la situații ambigue și la o alegere dificilă. Va trebui să fiți pregătiți ca anumite cuvinte, anumite acțiuni neașteptate să vă distrugă poziția obișnuită. Poate o schimbare a profesiei, poate a statutului social. Nu este exclus faptul că legăturile de afaceri, contactele de lucru sau relațiile maritale să se rupă din cauza diferențelor de vedere, de idei, de teorii asupra unor subiecte sau chiar de existența unor legături secrete. Vă recomand să nu distrugeți ceea ce ați realizat până acum, ci să vă schimbați viața în bine, introducând ceva nou, atât în relațiile personale, cât și în afacerile profesionale. Deschideți bine ochii, în special în zilele de 16 și 21 aprilie. Taur. Probabilitatea de eșecuri și erori electronice va crește datorită unei decizii rapide sau a unei neglijențe. Încercați să evitați zborul cu avionul în această perioadă. De asemenea, aparatele electrice ar putea reprezenta un pericol, așadar luați măsuri de precauție atunci când lucrați cu ele. Va trebui să faceți o alegere, probabil legată de problemele morale și etice sau poate de bani. În familie, autoritatea voastră, exigența, intoleranța, cerințele excesive asupra copilului sau asupra partenerului poate provoca certuri, conflicte și chiar ruperea relațiilor. Amintiți-vă de o alegorie simplă, dar luminată. Dragostea este ca o floare capricioasă de care trebuie să aveți grijă. Încercați de dragul relațiilor armonioase și frumoase să faceți un efort, pentru că la final o să vă simțiți o persoană fericită. Construiți-vă povestea de dragoste singuri. Cât despre copii, problemele cu educația nu vor fi ușoare. Acordați atenție faptului că în aceste momente copilul poate fi mai înțelept decât dumneavoastră, pentru că, din cauza vârstei, el nu vede cu ochii situațiile și lucrurile, ci doar cu inima. Gemeni. Orice activitate asociată cu energia electrică ar putea deveni un potențial pericol. De asemenea, și activitățile legate de lansarea de artificii, utilizarea oricăror aparate care nu corespund sau au defecte,
orice joc cu obiecte ascuțite, ori arme cu foc, orice plimbare în timpul unei furtuni sau exagerare cu vicii. Vă sfătuiesc să luați măsuri de precauție și să aveți mare grijă, inclusiv de copii. Și relațiile pot fi tensionate, acelea cu un tânăr sau cu un iubit. Multe depind de atenția și vigilența voastră. Potențialul energetic este scăzut, iar o atmosferă nervoasă și agitată ar putea afecta starea de spirit și sănătate. Pentru a le repara pe ambele, ieșiți mai des la plimbare în natură. Obosiți rapid și sunt necesare ore libere de somn și odihnă. Faceți programul cotidian în așa fel încât să încercați să introduceți pauze în programul zilnic, nu doar la sfârșit de săptămână. Acum este important pentru sănătatea voastră. Rac. Veți dori mai multă libertate în relațiile de afaceri și în căsătorie. În acest moment este posibilă o schimbare neașteptată din partea partenerului. Nu se exclude nici ruperea rapidă a relațiilor prin divorț, dar nici încheierea rapidă a unei căsătorii sau formalizarea, oficializarea unor cooperări comerciale. Pentru cei care doresc să își păstreze legăturile de căsătorie existente, recomand un nou flux romantic în relație. Situația se poate modifica pozitiv cu o vacanță comună departe de casă. Dacă acest lucru nu se realizează, atunci certurile și conflictele se pot înrăutăți în familie și nu se exclude o explicație rapidă, dar care să taie în carne vie. Cu copiii încercați să comunicați pe picior de egalitate, deoarece acest lucru va ajuta atât pe voi, cât și pe ei să înțeleagă valoarea legăturii voastre. Medical, acordați atenție gâtului sau articulațiilor, iar dacă vă știți cu afecțiuni cronice, oricare ar fi ele, supravegheați-vă pentru a nu se reactiva. Leu. Vă recomand să vă abțineți de la călătorii pe cât se poate, să aveți atenție distributivă la volan, să manifestați în general la toate o prudență crescută. Vă sugerez acestea deoarece în acest moment pot apărea modificări neașteptate. Ele nu sunt neapărat rele, au și parte pozitivă, cum ar fi eventual să învățați noi programe de calculator, să lucrați cu noi echipamente electronice sau să vă mutați pe nepusă masă într-un alt birou. Nu puteți de asemenea să respectați o disciplină și un program cotidian strict, că se ivește ceva care dă totul peste cap. Sub presiune, acțiunile și deciziile voastre pot fi prea grăbite și greșite. Nu uitați de respectarea regulilor de siguranță. Aceia care au afaceri vor avea un timp cât de cât stabil și liniștit. Rămâneți activi în treburile voastre actuale și așteptați căci vor fi adăugate noi sarcini. Nu faceți însă investiții. Pentru cei angajați vor fi situații în care va fi necesar să se înlocuiască un coleg. Și aici depinde de situația și tipul de activitate, dar poate aceasta este o bună șansă să vă dovediți talentele. Fecioara. Perioada e pozitivă în ansamblu.
Turbulențele apar pe fondul unui mental agitat, cu momente de teamă și ezitare în a acționa rapid, cu puțină neîncredere în planurile puse deja la cale. Aceste trăiri pot duce la o agresivitate inutilă, la a căuta vinovați în exterior, cărora să le cereți explicații pentru că ați întârziat să profitați de o ocazie la un moment oportun. Se acumulează stres și poate e indicat să nu planificați acum mișcări sau inițiative majore, ci să le aveți în schiță, dar să mai așteptați cu aplicarea practică. Aveți discuții cu persoane sau grupuri cu influență. Puteți cunoaște indivizi care se vor dovedi un real sprijin atât în plan profesional cât și în plan personal. Totul e să controlați cuvintele și să fiți atenți la atitudinea și schimbările care se produc în comportamentul celor din jur. Energia nu e la cote maxime, iar pentru a susține progresul social e nevoie să alternați momentele de singurătate în care vă reîncărcați bateriile cu cele în care vi se cere să fiți un fluturaș social, jovial, să renunțe la propriile scenarii mentale și doar să fiți prezent în conversații. Balanța. Totul se desfășoară într-un ritm dinamic, poate prea dinamic pentru gustul dumneavoastră. Aveți parte de echilibru între lucrurile pozitive și situațiile cu deznodământ negativ, iar partea financiară e destul de provocată, întrucât gestionarea optimă vă cere să umblați la economii. Nu sunteți în formă maximă pentru nivelul de socializare cerut, sunteți împins de la spate de context să fiți prezenți pentru anumite evenimente formale, legate în principal de planul profesional, și asta vă consumă din rezervele de energie. Vă confruntați cu situații neterminate din trecut, cu oameni care vă cer explicații pentru acestea și vă simțiți încolțit și agresat. E nevoie să apelați la detașare, la raționalizarea discuțiilor, să formulați argumentele la modul realist, să fiți onest și să admiteți că aveți nevoie de timp de gândire pentru cazurile când nu găsiți explicații logice și clare la moment. E important să vă păstrați focusul mental, să nu contraatacați fără sens și bazat pe zvonuri și mai ales să nu aduceți banii în discuții fără să aveți documente cu cifre clare. Scorpion. Atenția și timpul sunt direcționate în principal către activitatea profesională. Aveți sarcini de dus la bun sfârșit, responsabilități amânate, evenimente sociale de protocol unde e necesară prezența fizică. Partea pozitivă apare tocmai din aceste situații. Aflați numele unor persoane influente, vi se comunică rezultate financiare pe plus ale muncii dumneavoastră. Câștigați atât financiar cât și ca reputație în mediul profesional. Vă alipiți numele de imaginea pozitivă a unor experți și dezvoltați noi parteneriate și planuri. E nevoie însă de modelare a atitudinii. Nu vă permiteți încă să deveniți arogant. Acum e momentul să nu așteptați să vină lumea la noastră, ci să mergeți dumneavoastră către ceilalți. Să oferiți din proprie inițiativă rezolvări diplomatice, nu temperamentale, la situații care trenează
și stau în propria responsabilitate. Urmăriți și nivelul de energie. Pe fond de oboseală se reduce imunitatea și vă puteți trezi cu simptome de răceală. Săgetător. Primiți recompense fără să faceți prea mult efort. În principal, din partea asocierilor, partenerii de muncă vă oferă beneficii nu neapărat din senin, ci bazat pe munca depusă anterior sau pur și simplu pentru că ei consideră că meritați un bonus. Provocări pot apărea de la partea de sănătate, unde vi se cere să aveți răbdare, să nu intrați în panică. Viața emoțională și atitudinea vă modifică și starea fizică. Sunteți mai sensibili la mediul în care intrați și dacă simțiți tensiune sau stare conflictuală, preluați mult mai ușor aceste vibrații și simptome subtile. Stați cu un ochi pe cheltuieli. Aveți tendința să scoateți mai mulți bani din buzunar decât e necesar sau chiar aveți mici pierderi. Nu e momentul să faceți noi investiții, dar vă puteți ocupa de planificarea următorilor pași în carieră sau, de ce nu, să vă gândiți ce ați putea modifica sau suplimenta ca activitate pentru a vă spori veniturile. Puteți plăti taxe restante, să rezolvați situații ce implică instituții ale statului. Capricorn. Treceți prin transformări pe plan relațional. Apar modificări în clauze contractuale în care sunteți parte. E nevoie de mai multă atenție, obiectivitate și utilizarea a capacităților de negociere a noilor condiții. Dacă alegeți să folosiți tacticile învechite sau familiare, puteți ieși în pierdere. E indicat să citiți, să vă informați și să încercați să abordați lucrurile din altă perspectivă. E posibil să se ivească ocazii în care să aveți nevoie de contul de economii comun cu partenerul sau cu un colaborator. Să fie nevoie de o sumă de bani pe care să o folosiți în uzul personal, iar asta să ducă la discuții sau tensiuni. Vi se propun deplasări în interes profesional, dar care în final se dovedesc un element substanțial de dezvoltare personală, întrucât veți fi alt om, cu altă mentalitate și principii la revenire. Planul sentimental vă aduce satisfacție, nu neapărat prin lipsa tensiunilor, ci prin dorința celor dragi de a accepta planurile dumneavoastră. Vărsător. Ar trebui să manifestați o prudență sporită, deoarece perioada este cu evenimente. Numărul de defecțiuni în electronică va crește și riscați să pierdeți informații prețioase, ori încrederea în voi e prea mare și veți dovedi impulsivitate, precum și incapacitatea de a vă ține gura închisă. Dacă o deschideți, riscați să faceți gafe care vă pot afecta. Dezacordurile cu amicii și întreruperea neașteptată a relațiilor cu partenerii străini nu sunt excluse. Unii așa ziși prieteni pot avea o influență rea asupra voastră și nu trebuie să cedați provocărilor. Renunțați în aceste zile la zboruri, la călătorii lungi și orice afacere cu străini, precum și de a vizita zone cu munți, deșerturi, peșteri. În familie, cuplurile nepotrivite și legăturile romantice instabile au un traseu destul de neuniform. Dezacordurile sunt posibile, iar cele mai mult
sunt legate de bani sau partaje. Pești. Perioada e dinamică, jonglați prin faze de activitate pe diferite sectoare, aveți treabă legată de planul casnic, de planificarea timpului liber și de programarea întâlnirilor cu cei din lista de prieteni, iar planul profesional nu se lasă nici cel mai prejos prin cerințe. Vă răzgândiți de mai multe ori. Analizați la rece pe cât posibil care e calea optimă, să nu încurcați niciuna din sarcini și căutați să mențineți cât mai reduse costurile. Treceți prin momente de furie, de angoasă, pentru că s-au adunat prea multe. Le pierdeți șirul și e indicat să evitați confruntări directe cu persoanele care se nimeresc lângă dumneavoastră. Aveți șansa unor discuții profitabile cu superiorii. Puteți să-i convingeți că varianta reprezentată este cea ideală, dar asta vă poate aduce unele invidii de la colegi care nu se vor dovedi a fi foarte amabili. Relaționarea poate fi cu hopuri. Și cu acestea, eu vă mulțumesc pentru atenția acordată și vă rog în continuare pe cei care nu ați dat un like, dar cărora v-a plăcut horoscopul prezentat, să dați un like, un share, să vă abonați paginii noastre de YouTube. Eu vă doresc în continuare o săptămână minunată, un weekend plăcut, multă sănătate și noroc!